Salut! Pe un grup care, un grup interesant pentru mine din Facebook, care se numește Bibliotecarii, are o inimioară acolo, Bibliotecarii iubesc Wikipedia, Bibliotecarii Wikipedia. Ieri a postat cineva ceva despre Ziua Națională a Lecturii. Și m-am uitat pe Google să văd dacă este și o zi mondială a lecturii și am găsit ceva pe aici. Am găsit ceva. Unde mai vorbiți? Da, Ziua Mondială a Lecturii și se întreabă cel care a scris articolul, de ce se sărbătorește pe fiecare 7 martie și care sunt beneficiile lecturii. N-am găsit mai oficial, date mai oficiale despre vreo zi mondială a lecturii, dar vreau să spun că despre lectură am creat eu un articol mai de mult. Și hai să citesc aici ce am zis, ce am comentat eu pe acest grup. Am zis așa, persoanelor care pot face ceva pentru Wikipedia universal, pentru Wikipedia universal, îmbogățind Wikipedia în limba română, le pun la dispoziție baza mea de date. Pot lua de pe ea orice informație consideră că le folosește, dacă folosește pentru propășirea proiectului Wikipedia. Traducerile mele nu sunt perfecte, sunt mereu perfectibile, dar scopul meu prim a fost de a semnaliza cititorului român ce titluri, ca de cărți, îi lipsesc din bibliotecă. Odată ce află omul de existența a ceva, mai sapă și el singur ca să scoată respectivul obiect la lumină. Dar dacă nu știe că există, la ce să sape? Și despre conceptul lectură este multă sărăcie pe Wikipedia în limba română. Și aici este linkul către o pagină de-a mea. Spre pagina asta de aici, parcă. Asta. Nici asta. Nici asta. Este spre pagina aceasta de aici. Aici. Lectură juridică. Am creat eu o pagină principală și aici are mai multe subpagini. Și vedem aici și despre lector și despre literatura juridică și despre lectură dezambiguizare. Lectura informatică, lectură sau citire. Și aici, la acest articol, am tradus eu versiunea din limba spaniolă, care era la momentul acela, și vedem că pentru limba română, la conceptul ăsta despre lectura informatică nu există nimic. La lectura în muzică, transformarea mentală a unei partituri în sunete nu este nimic. Citirea solfegiului, cum ar veni. La lectura dramatică în teatru și oratorie, iarăși nu este nimic. Am mai adăugat eu aici, a se vedea și lectura juridică, cea care este pagina principală a acestei subpagini, apoi catalogul de bibliotecă, catalog de bibliotecă, nu are nici ăsta versiune în limba română, nici ăsta catalog online nu are versiune în limba română. Și da, vreau să spun că, să adaug aici, că eu nu sunt academic, n-am diplome de
școală mai înaltă decât școala profesională, cum am pus și pe Facebook și pe oriunde am putut să spun. Dar eu sunt ca un vânzător din ăla de la taraba de cărți, vânzător de taraba de cărți, care poate, adică a putut și poate să observe ce cărți lipsesc din biblioteca lui în comparație cu cea alții și poate să facă cunoscut asta oamenilor. Adică eu pot să spun, uite, spaniolii au o bibliotecă plină cu 1.700.000 de titluri și noi, românii, avem rafturile noastre sunt doar 450.000. Și uite, ar fi interesant să avem și noi pe asta și pe asta și pe asta și pe asta. În 12 ani, nu, în 14 ani, eu am creat 5.000 de titluri din cele peste 1.000.000 și ceva care consider eu că lipsesc din Wikipedia în limba română, din bagajul de cunoștință al românului de rând. Și dacă am creat în 14 ani 5.000, mai îmi trebuie mie vreo 280 de ani ca să aduc eu toate titlurile pe care le-am adus până acum, în ritmul ăsta, la îndemâna eventualului cititor român. 280 de ani, n-am de unde să iau. Abia când împlinesc 125 de ani, eu prin 2075, schimb buletinul. Până la 280 de ani mai. Bun. Dar ajuns aici, am vrut să pun aici, în partea de sus, a câta pagină este această pagină a mea. Și am mers la lista mea de pagini web. Aici parcă? Nu, aici. Da. Aici. Am mers aici și după cum se vede aici sunt numerotate ele pe. Dar după ce am început eu de acum vreo săptămână, două, să pun la ultimile articole create după undeva de pe aici, după la responsabilitate socială, cred că am început, și am pus ia să văd eu dacă asta. Nu, hai să încerc de aici. E aici. Hai să merg pe. Să trec pe partea care vede publicul ca să-mi funcționeze butoane. Asta am creat-o în 2022. Și am adus aici cât am putut mai multe din ceea ce am creat, pentru că au fost create pe multe site-uri și sunt amestecate, adică în fiecare site sunt ele în ordine cât de cât alfabetică, dar ca să le așez pe toate, din toate site-urile în ordine alfabetică, într-o singură listă, e peste timpul de care dispun. Și atunci, ele sunt numerotate și au ajuns până la 4.295 aici. Așa-i dăm așa. Așa să-i dăm aici să se publice.
Da, abia acum se publică adăugirile pe care le-am făcut, pentru că o să-i explic imediat, că ăsta gândește, cred, o să-i explic imediat ce termen ăsta de gândit, ce mi s-a întâmplat. Am mai descoperit niște pagini pe care am omis, nu le-am găsit atunci când am făcut lista. Și acum le-am găsit. Adăugate în listă, îmi modifică datele de la sfârșitul listei. Și atunci apar inadvertențe între ceea ce anunț eu ca număr ca ordine, nu, ca număr cronologic al unei pagini pe care indic. Spun asta este pagina 4000 pe care am creat-o și pe urmă dacă mai adaug în spate lucruri se modifică și acel număr și câteodată n-ajung să le mai corectez. Hai mă băiete, ce faci aici? Doamne, ce gânditor. Deci aici, în acest site, am găsit că mai am niște îmbunătățiri de făcut și ele sunt așa. Spre exemplu, aici, la pagina A. Aici cândva aveam o listă de subpagini. Dar când Google a făcut o modificare, așa cum a avut el nevoie să facă pe Google, pe site-urile pe care le pune la dispoziție cititorilor ca să construiască pagini web, mi-a stricat mie foarte multe lucruri, printre care și aici, unde vedem că nu s-a putut transforma acest element care se numea lista de subpagini. Și acum, pe sau să-l dau la o parte, îl elimin. Și pun eu o altă. Formez o altă listă. Ca să formez o altă listă, vin aici. Trec pe partea care vede publicul. Și mă duc aici la litera A. Aici. Și iau de la litera A toate paginile și subpaginile care sunt aici. Întâi să mă uit. Da. Ar fi trebuit. Ah, hai să. Deci de aici. Deci eu toată chestia asta așa, câte sunt ele. Dacă nu deschid, o să găsesc, uite aici, spre exemplu. Dacă nu deschid și pe asta, astea de dedesubt nu se copiază. Și așa am pățit când am făcut lista mare. Deci acum copiez astea. Mă duc cu el aici în pagina asta și ca să fac
O din asta de, să scriu aici lista de subpagini întâi. Pagini. Și aici lista de subpaginas. Lista de subpaginas. Da. Aici mă ajută corectorul. Și chestia asta o fac în roșu. Iar aici îi zicem să fie de culoarea asta neagră. Și aici o să pun eu acele pagini pe care le-am copiat. Dar ele apar așa. Și aici o să le mai coapez eu un pic. Adică o să le fac așa să fie vizibile, să fie de 10, sigur să fie lato, de formatul ăsta, și să fie distanța între ele mai mică. Da. Bun. Pe astea le-am adăugat deja în lista aceea care arătam un pic mai devreme, că nu le adăugasem. Și aici, ca sub pagină a paginii autobază, bază pentru transport, adică un articol referitor la transportul rutier, are ca sub pagină acest articol care se numește stabilimentul principal al unei întreprinderi. Și atunci ăsta nu are rost să-l iau de aici, să-l duc la litera S, dar nici nu o să fie ușor de găsit atunci când îl caut. Mai este ăsta cu D, demistificator, ăsta cu popularizator, care sunt sub pagini ale acestei pagini care se numește amator. Și, na, așa le-am făcut, așa or să rămână pe mai departe, dar bine că mi-am adus aminte să le pun aici la litera, la pagina rezervată de mine, litere A. Ăsta să-l fac un pic mai gros și acum să-i dau să se publice. Da, deci ce am adus aici în listă, am pus în dimineața asta, am pus aici. Și i-am dat adineaur să se actualizeze. Acum, dacă s-a actualizat, acum s-a actualizat, o să vedem că în momentul în care îi dau refresh la chestia asta, o să se schimbe de la 4295 la 4300 și ceva. O să se schimbe cu numărul paginilor pe care le-am adăugat în spate. Uite așa. Să vedem noi acum ce se întâmplă. Deci, da. Acesta care era 4295 a devenit 4315. Și eu, de undeva de pe aici, cred, m-am apucat să scriu. Deci ăsta e 4306. Dacă dăm click pe el, nu. A, da, am scris aici. Prezenta pagină este pagina cu numărul 4286. Deci e cu 30 de pagini, 20 de pagini mai în urmă. Și așa sunt mai multe. Ia să văd cam de unde am început. Poate de pe aici.
Asta. În teorie este pagina 2, adică ce am scris aici e pagina 2, 4281. Dar 4281, dreptul de acces la informație imparțială. Și aici în listă e 4297. Trebuie să refac toate chestiile astea cam de unde voi fi început eu. Ia să văd limba de lucru. Pagina 4270. Scrisese meu că este și în ziua de astăzi e 4286, deci 16 de asta diferență. Cam de aici cred că am început, da. Și toate astea trebuie să le modific. Și astea iau timp. În loc să merg înainte, bat pasul pe loc. Dar mai înainte de a merge, de a corecta astea, trebuie să termin. Trebuie să termin de. Dacă tot am observat că lipsesc. Deci, adică mă încurc în ele. Hai să închid pe astea cu listele. Ce aici? Hai să închid toate astea. Paginile mele web. Asta trebuie să o las, nu? Da, asta trebuie să o las. Asta trebuie să o las. Asta trebuie. Asta trebuie să o păstrez aici și asta trebuie să o păstrez aici, dar asta trebuie să o închid. Da, hai să închid și asta de pe Facebook. Ca să-mi rămână mie mai puține în care să mă încurc. Deci, am ajuns la litera B, am creat-o și pe asta. Ce n-am creat aici, la litera B, n-am scris aici. Lista de subpagini. Hai să le dau un pic mai în jos. Să scriu aici lista de subpagini. Subpagini. Și în spaniolă lista de subpaginas. Așa. Deci la litera B. Punem aici. Hai să punem de un punct aici ca să oprească culoarea aici. Deci ăsta o să fie mai gros și mai negru. Asta o să fie literele mai groase și mai și roșii. Da. Și abia acum o să pun punctele astea. Bun. Acum îi dau să publice și să mă uit dacă la litera B le-am adus sau nu le-am adus aici în lista paginilor mele web. Așa, 2017, la nivel de 2017 undeva. Urca prea mult. 2018. Tot 2017, site creat în 2017. Ăsta cred că este. Da. Ăsta e site-ul
la care lucrez acum, deci aici am adus astea la litera A. La litera B văd că nu e nici pagina măcar. Să mă uit să nu fie mai pe sus. Nu e. Nu e. Nici măcar pagina B. N-am adus-o sub paginile ei cu atât mai puțin. Deci, o să mă duc aici și o să iau așa, litera B, o să iau așa, prin copiere, chestiile astea până aici. Uite așa. Și vin aici și pun, le introduc aici în list. Ele o să se comporte cam urât, că nu le convine chestia, dar noi discutăm frumos cu ele așa. Și zicem odată să fie lato, mai zicem odată să fie de 10, mai zicem odată să fie distanța între rânduri atât de mică și să fie de culoare albastru. Da. Și acum facem noi așa. Chestia asta răspunde cam greu la comandă. Deci facem așa. Eu am dat comandă aici și nu se execută. Gata, s-a executat. Asta devine pagina 4, 2160. Asta când o vrea să răspundă la comandă. O să devină pagina 2161. Asta nu o să mai fie sub pagina acelei pagini care se numește blocul de est, ce o să devină, o să aibă și un loc în listă, pentru că altfel nu se știe exact cât, nu se știe niciodată cât de cât mai aproape de exactitate câte pagini sunt. E rău că, na, dacă sunt create aici o ordine alfabetică și amestecată cu o ordine cronologică, cu mai multe lucruri. Mă rog. Prima dată mă interesează numărul paginilor și apoi voi vedea ce face cu ele. Bun. Și acum am ajuns la litera C. La litera C, aici, mă întorc înapoi aici și mergem la litera C. La litera C, iar e o pagină care a rămas în urmă cu actualizarea. De ce am făcut eu așa ceva? De ce am ieșit eu după aia publică când era să fie de minte seacă? Deci, asta și cu asta, asta s-o șterg aici. Asta s-o termin de actualizat. Și aici să merg la litera C. Mai mă încurc și eu, că n-am cum să nu mă încurc, că sunt multe
pe capul meu în același timp. Deci asta. În primul rând, asta trebuie lățit așa ca să întindă datele astea cât sunt ele de lungi. Îi zic să fie de 10 ca dimensiune și ăsta să fie un pic mai groscior data. Ăsta să o dau afară de aici că nu mai servește. Dar să pun în loc un alt cadru de text în care acum traduc ce-ai găsit la pagina 3, la pagina C. Deci, ce era aici la litera C? Am uitat asta de aici. Hai să mă uit întâi ce subpagini sunt și unele au subpagini la subpagini și tot așa. Confirm. Uite așa. Uite așa. Da, deci aici sunt foarte multe pagini care nu le adusesem în lista de. Deci chestiile astea le iau așa de urechi. Nu. Dacă n-a pus când trebuie, pe buton, uite, să vă știți altceva decât am eu nevoie. Ce ai făcut? Ce ai făcut, Bobiță? Hai înapoi. Da. Deci, hai să vedem, să copiez tot ce este, tot ce înseamnă sub pagini ale paginii C. Păi, parcă erau mai multe. Ah, sunt destul de. Mă rog. Nu e bine. Asta parcă. Da. Asta nu e deschis. Bobiță, ce ai făcut, Bobiță? Iar greșe aici. Cont. Mă, Bobiță, ce faci tu aici? Da. Repetăm faza. Ia să vedem. Da. Acum merge. Deci, aici. Copiem și ne ducem aici. Și după ce scriem aici listă de subpagini, și aici lista de subpaginas, și mai punem și un punct aici. După aia lipim aici chestia asta și ducem așa de sus. Trebuia și mai sus. Trebuia de sus de tot. Deci. Prima dată să fie toate singuri la to, să fie toate de 10 și să fie distanța între ele mai mică. Iar acum ăsta să fie negru și mai gros așa.
Asta să fie roșii. Și hai să corectez aici cu ce mă ajută corectorul. Nu știu de ce nu mai corectează și pe limba română, măcar asta. Iar astea toate trebuie să le fac albastre. Iar după ce le-am făcut albastre, să le copiez și să mă duc cu ele să le adaug aici la litera C. Uite așa. Aici mai sunt pagini create cu litera C, dar nu făcea parte din sublista asta. Și acum rămân în afara ordinii alfabetice care o să iasă aici în asta. Deci erau mult mai multe paginile pe care le-am creat eu. Dar nu le adusesem pe toate. Hai, mă răspunde mă la comandă, mă. Nu este. Erau mult mai multe, dar pierdusem din ele pe drum. Bun, și acum o să fie așa. Chestia asta o să devină pagina 2170. Nu știu să le fac altfel, ca să fie mai, să meargă mai repede. Dacă aș ști alte șmecherii, altfel le-aș. Nu, probabil că vor fi și metode mai simple și cine mă privește zice, băi nene, de ce nu? Uite aici, am sărit peste o chestie, asta de aici. Unele dintre pagini sunt creații ale mele. Cele mai multe însă au în spatele lor pagini Wikipedia pe care am încercat să le traduc. Astea care sunt creații ale mele sunt mai puțin importante, sunt, cum să zice, cercetare originală. Mie nu-mi place, adică în Wikipedia nu poți să pui cercetare originală. Trebuie să existe dovada că respectiva susținere are în spatele ei susținerele altor. Adică, cum am văzut că circulă acum pe net niște poezii care îi se atribuie lui Eminescu și care zic cei care le vântură pe internet că ar fi găsit nu știu ce doctor, nu știu ce carnețel, dă notițe în buzunarul lui Eminescu când a murit, nu se pot lua în considerare lucrurile nedovedibile. Și așa e și în Wikipedia. Hai mă, răspunde-mă. Așa, aici, crezi? Așa. Bun. Am rezolvat-o și cu asta, cu litera C. Acum o să merg la litera D. Da, nu, hai să le salvez pe astea care le-am.
grozăvie pentru mine că trebuie să iau de la capăt, dar măcar am zis să prind și într-un episod aici să mai vadă și altcineva în afară de mine, dar dacă o fi interesat să vadă, că construcțiile se construiesc greu. Cu greșeli, cu multe de-astea. S-a distrus și calculatorul al meu, s-a încărcat cu grămadă de date și nu mai răspunde la comenzi, trebuie să-l mai descarc. Până mai gândesc eu aici, hai să mai fac eu altceva pe aici. Deci să trec la litera D. Să trec la litera D. Să repar baza. Să scriu aici lista de subpagini. Și aici lista de subpaginas. Da, și domnul ziceam eu că am decât vreo 4300 de pagini create, s-ar putea să am mult mai multe, dar să vedem, trebuie să adun. Deci aici să punem un punct, să facem asta așa, asta mai gros și roșu, și asta mai gros negru. Are un negru automatic așa, dar îi mai pun un. Și acum hai să vedem ce găsim la litera D. Aici. La litera D, declarația națională. Asta de aici, tadum, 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 puh. Până aici. Deci toate astea am scăpat să de sub observații. Mergem aici. Asta aici arată pagina aceea că n-am actualizat. N-am dat refresh. Deci pune aici. Și mă duc aici. Și pun toate chestiile astea aici. Și acum ne ducem de aici de sus. Hai să le fac prima dată pe asta. Vedem noi că undeva aici nici măcar nu se vedea. Dar acum dacă îi zicem să fie albastre toate, o să iasă la suprafață și cea care nu se vede. Și să fie de 10,
toate. Și hai să-i zic să fie mai mică distanța între rânduri, dar o să trebuiască să mai fac chestia asta odată. Uite așa. Uite așa. Și așa. Bun. Și acum să o facem așa cu totul. Da, uite, mi-a apărut 1,39 în loc de 1. Bun. Până aici e clară treaba, nu? Și acum o să trebuiască să iau lista asta care de la litera D și să mă duc cu ea aici. S-a terminat asta de încărcat. Mai are un pas și s-a publicat corect. Dar cel mai ținut în minte trebuia să bag la căpățână numărul în listă la care eram. Eram la, pe la 2000 ceva. Da. Pe aici era. Litera B. Nu cred că sunt unde trebuie. A. Ia să văd întâi la ce site sunt. Nu e asta. Nu e nici asta. 2018. Nu e nici asta. 2017, asta trebuie să fie. Nu e nici asta. Asta trebuie să fie. Da, asta e. 2017, deci unde era litera D? Litera D. Litera D, litera D. Aici, deci 2205, hai să-mi scriu aici pe ceva. 2205, ca să o identific mai ușor. Aici. Adăugăm lista asta cu articole care au litera D. Dar aici, chestiile astea, nu intră în numerotarea corectă, trebuie șterse, adică să nu mai fie sub, să nu mai aibă rol de sub pagini, să devină pagini. Și cred că mai sunt unele pe aici. Nu, parcă nu mai sunt. Bun, dar toate astea, ia să-i mai dau o dată. Și încă o dată. Tot n-au ajuns la unde aveam nevoie să ajungă. Ia să vedem. Ba da. Ba da, ba da, ba da, ba da. Da, s-a simplificat un picuț mai mult, se merge un pic mai repede decât celelalte, dar tot pași sunt de făcut. Și la urmă, când o să deschid pe aceea care este ultima pagină și la care scrie că era numărul, nu mai știu cât, 2000, 4295, parcă, o să vedem că are deja, are alt număr și
și făcând diferența între ele, o să îmi dau seama câte de astea am intercalat, câte pagini nu le intercalasem și am rămăsese afară din lista paginilor celor create de mine din 2010 și până în 2024. Bun, și acum, după litera D, o să merg eu la litera E. Dar eu văd că n-a ajuns nici el aici. Păi de ce vorbiți? La litera E. Ia să vedem noi, litera E, litera E, litera E. Litera E, ia să vedem aici, hai să-i dau un refresh. Și să mergem la litera E. Litera E, mergem în partea asta altă. Trecem la litera E. Aici. Modificăm chestia asta. Hai să îngroș și asta să nu mai intru pe urmă. Hai să îl aduc și pe asta la formatul asta, 10. 24 a 2 a 2020, 24 februarie 2020, deci acum 4 ani făceam treaba asta. Ăsta să-l dau la o parte că nu mai folosește și să aduc încă un format. Și acum să merg la litera E. Aici, litera E. Și să vedem. Astea sunt sub paginile pe care încă nu le adusesem. Îmi scăpaseră. Și să le pun. Nu am scris mai de pagina. Lista de sub pagini. Lista de sub pagini. Da, uite, asta e munca unui wikipedist. Da, o să-i schimb titlul și așa o să-i zic, din munca unui wikipedist. Sau jurnal de wikipedist. Nu, din munca unui wikipedist. Aici nu contribui direct în Wikipedia, dar tot ce fac eu este în serviciu enciclopediei libere, pentru că m-au interesat și mă interesează ca lumea să fie liberă. Și liberă nu poate să fie decât prin cunoaștere. Și nu poate să fie liberă decât prin liberă cunoaștere. Și oamenii trebuie să aibă acces la toată informația de pe planetă. Mă rog, la toată informația enciclopedică.
că eu de enciclopedie mă ocup. Să aibă acces la toată informația enciclopedică și să-și aleagă singur ceea ce le trebuie și ceea ce nu. Nu trebuie să hotărască alții mă ocupă ce să citească și ce nu. Bine, poți să recomanzi. Poți să recomanzi, dar nu să obligi în un fel. Deci asta să fie de culoare albastră. Și atât. Să le copiez de aici. Și să pun cu ele în pagina asta, unde să le pun. Ei, dar era că trebuie să iau și litera ei. Aici n-am creat, n-am adus nici măcar. Da, o luăm de la loc comanda și copiem de aici. Uite așa, uite așa. Abia acum punem aici. Văd că nici pentru litera F nu. N-am adus aici. Deci, asta. Trei. Luăm numerotarea asta, subnumerotarea asta. Și este, mai las un pic pe loc. Să iau și lua asta sub numerotarea asta. Tim, tim. Și la asta de la fel. Asta o dată. Greu răspunde la comandă aici. Asta e. Bun. Asta o dată. Și asta o dată. Bun. Și acum de nu mai știu dacă aș eu de aici. Și până aici la litera G să fie toate de 10. Sigur să fie toate la to. Și să fie distanța între rânduri uite așa nu ne-a făcut albastru de ce bobi să nu ne-a făcut albastru da. Și acum o dată de două de trei da, trebuie să mă opresc că sunt de servit la bucătărie și trebuie să îmi fac datoria casnică. Nu, dacă ești pensionar, n-ai treabă. Aici este despre conceptul embargo. Aici este despre conceptul escala transport.
E scală, adică din aia de avion, când face scală la pe traseu. Ce am văzut aici? Greșit ceva. Da, am șters în greșeală. Experiența, mi-a șters experiența. Punem aici. Reparăm și vedem așa. Bun. Însă aici e o chestie în plus. Da, ia să mai fac eu odată o... revizie, deci de la litera C și până la litera G. Fie toate de 10. Să fie toate albastre. Și să fie toate... Mă asigur că sunt toate. La distanța asta, da. Deci am ajuns la litera. Deci, la litera la 2025. Sunt la 2205, sunt la 2248. 2248. Aici, pentru litera F. De ce a fugit la del? Dacă eu i-am dat aici. Așa, 2248. Și mergem aici la litera F. Să vedem despre ce e vorba. Ia, asta nu știu dacă i-am... Am terminat-o de făcut? Nu am terminat. Ah, nici litera D nu s-a făcut. Bun. Și acum mergem aici și dăm să se refreshuiască, da. Și acum vedem așa. Dar hai să vedem la litera F. Ce avem la litera F? Sunt și aici. 2, 4, 5. Ia să vedem la litera F. Și asta trebuie reactualizată. Trebuie actualizată, de fapt. Dar mă duc să... Mă duc să pun de mâncare, dar nu mă îndur să... Deci ce fac eu acum? La litera F. Să-i dăm drumul ăstuia să stea așa întins cât e lat. Data și ora creării. Să-i zicem să fie de 10, nu de 9,7. Ăsta să fie mai vizibil așa un pic. Și aici să dăm afară chestia asta care nu mai folosește, dar să punem una care ne folosește. Și să scriem aici lista de subpagini, lista de subpagini. Iar aici să zicem
zicem așa, lista de subpaginas. Și să punem și un punct. După care, să facem corecția asta mică, să punem aici culoarea roșie și să-l facem și mai vizibil. Iar aici, o dată și încă o dată. Bravo, Loviță! Și acum, fuga la copiat paginile cu litera F. Adică tălă. Fair play, fariseu, fișă de lucru, funcționar și filozofia de viață. Da. Și ne ducem cu ele aici, unde le punem în lista asta și facem prima dată o comandă să stea de mai înghesuit de așa. După care mai facem o comandă să fie toate albastre, că uite, nu se vede. Una dintre ele nu vrea să scoată capul la suprafață. Și toate chestiile astea să fie de 10. Că sunt suficient de mari dacă sunt de 10, așa. Așa, și acum ce facem noi? Acum trebuie să dau să se salveze ceea ce am introdus aici. După care să mă duc aici la litera F și să iau inclusiv pagina principală și după aia sub paginile și să le adaug aici F. Asta șterg chestia asta odată și le facem să se introducă în listă, dar mai întâi să le mai dau odată așa și încă odată așa. Și acum, prima dată, hai să le spun așa, să se fie toate de 10. Să fie albastre. Să fie... Să stea și ele mai înghesuite un pic. Ca în avion. Uite așa. Și abia acum să le rugăm pe fiecare să se așeze pe locul lor. Deci, și deci. Da. Bun. Dăm un click aici afară și vedem ce am făcut. Vedem ce am făcut, că aici a rămas un scaun liber, care nu trebuie să fie aici. Bun, și acum ne uităm la litera G. La litera G, vedem aici, dacă
Da. Deci toate chestiile astea nu le luasem pentru literalice. Și atunci ia hai să le iau eu de acum. Uite așa. Să schimb un pic tactic. Dau să se copieze. Mă duc aici. Mă duc la litera G și cobor un pic mai jos. Și dau așa un ordin să se lipească aici. Da. După care mă duc la pagina asta. Mă duc la litera G. Asta. Dau asta la o parte. Adaug un cadru de text și lipesc asta aici. Acum, dau chestia asta afară. Și aici las și asta. Vreau să-l dau afară, dar îl las. Lasă-l aici. N-am scris pagini, n-am scris chestia aia cu lista de sub pagini, dar o să o scriu imediat. 10. Uite așa. Intră niște mesaje pe aici și 11-25 ceasurile mele. Da, mi-au intrat niște mesaje și trebuie să răspund că nu merge, pentru că sunt probleme care trebuie să le rezolvăm. Ia să vedem. Nu, aici trebuie să... Aici le las așa. Aici le las așa. Dar nu le-am îngopțit. Nu vă puteam și pe asta. Și n-am scris aici. Lista de sub pagini. Lista de subpaginas.
lista de subpaginas. Roșu. Uite așa mai gros și mai... Da, uite aici, pum, pum, pum. Bă, uite, aici trebuie roșu, mă. Iar ăsta, până la urmă, îl dau eu afară, că n-are de ce să stea aici, ajunge. Câte sunt. Bun. Acum îi dau să publice. După care... După care, mergem noi la litera H. Mergem la litera H. Și vedem ce avem aici. Homo homini lupus. Ah, una e, una o pune. Ia să vedem aici. Ah, n-am făcut aici ce avem de făcut. Da. Prima dată, hai să facem așa. Să dăm comandă să fie latul. Să dăm comandă să fie de 10. Să dăm comandă să fie albastru. Și să dăm comandă să fie... Unde ești, mă, băi? Nu mai apare asta. Să fie restrânse. Și să mai dăm comandă să ștergem asta odată că s-a pus în dublu aici. Hai, nenibă, hai. Săptămâna asta, hai de odată și încă o dată. Așa. Acum să vedem cum facem noi ca să nu stricăm toată lista de sus până jos. Să punem aici o dată așa. Încă o dată așa. O dată așa. Încă o dată așa. Și o dată așa. Încă o dată așa. Și o dată așa. Și o dată așa. Și acum, chestia asta, o dată aici, o dată aici, asta la altă, o dată aici, o dată aici, globalizare, o dată aici, o dată aici, asta globaliz, o dată aici, o dată aici. Antiglobalism, o dată aici, o dată aici. Globalism. Globalele drepturi oamenilor. Asta cred că e făcută de mine. Apoi. Justiție globală. Asta cred că tot de mine e făcută. Război legitim. Despre conceptul război legitim, Guanahani.
bani până ce e clar și la vară e cald. Iar chestia asta de aici o dăm la o parte că nu este aici prin vrerea noastră. Hai mă băiete mă. Uf. Așa. Bun. Am ajuns la litera I. Ia să vedem noi la litera I. A, nu. Hai să-i dau să se salveze ce am făcut până acum, că dacă se întâmplă ceva și nu se salvează, să n-am mult de pierdut. Ia să vedem noi, să vedem, să vedem, să vedem. Tindam, pam, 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 pam. Hai, până se încarcă ăsta, mă duc înapoi aici la litera H. Ah, homini lupus. Bine, Bobovița, hai să mergem la litera H. Uite așa. Mergem la litera H. Reparăm și aici stricăciunile. Facem chestia asta mai vizibilă. Facem chestia asta de 10. Iar pe asta un pic mai accentuată. Chestia asta o dăm la o parte și punem alta în loc. Scriem aici lista de sub pagini. De sub pagini. Și aici lista de sub pagini și nu e decât o pagină. Lista de sub pagini. Dar vor mai fi vreodată mai multe. Punct. Și corectăm chestia asta. Punem aici culoarea roșie ca focul plus îi mărim vizibilitatea, zicem noi. Aici aceeași chestie, poc și poc. Bun. Și acum îl aducem pe homini lupus. Ia vino mă, băiete, încă homini lupus. Da. Și-l punem aici. Homo homini lupus. Bun. Nu se vede, dar o să se vadă imediat. Uite, așa facem noi. Și-i dăm o comandă să fie de 10 și să fie albastru. Dacă s-a făcut albastru, îl și vedem. Acum să vedem cum stăm cu distanța între rânduri. Stăm așa. Tium, tium, tium. Stăteam așa și acum stăm așa. Bun. Ăsta îi dăm să se actualizeze. Iar de aici îl luăm pe homini lupus. Imediat ce ne convingem că am uitat dacă este sau nu este pagina H acolo. Dacă este pagina H, n-are rost să mai aduc asta. Deci eram pe la 2250, ia, practic. 2000 200, pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Aici era. Ah, uite, nici pagina H nu este. Deci, pagina 2267. H.
pagina H, atunci aici trebuie să luăm și capul de listă, nu doar lista. După care ne ducem aici, apăsăm pe buton, punem chestia asta la locul ei. Facem o colorare, dăm comandă spre albastru ca să vedem tot ce este aici, să nu cumva să ștergem ceva. Zicem să fie de 10 și distanța asta între rânduri, deocamdată vorbim de asta. Apăsăm aici pe buton și vedem că s-a făcut un pic mai omenească treaba, după care facem un pas înapoi, un pas în spate. Hai, homo, hominiu, mai facem un pas în spate, mai facem un pas în spate. După care facem un pas înainte. Așa. Și am ajuns la litera I. Litera I. Trebuie să ștergem un pic chestia asta. Deci capul listei îl avem aici, la litera I. Hai să vedem dacă a mai rămas ceva, dacă e ceva în pagina asta și nu l-am adus aici la listă, la vremea când am adus. Deci litera I, ce avem noi, băbiță? Ignoranță, imobil, impozit, inspecția muncii, inspecția de trafic, investigație, destul de multe. Bun. Luăm chestia asta de aici, de la ignoranță. Și ieșim din ignoranță aducând chestiile astea aici. Odată. H. I. Ram. Pam. Și suntem la 2278. Se scrie aici că pe mult. Deci la 2277, mă rog, 7, mă rog. Hai întâi să-i dăm cu vopsea. Hai să-i dăm cu vopsea, că dacă îi dăm cu vopsea, vedem despre ce vorbim. 10. Uite așa. Ce mai vrem? Să fie toate de... Așa. Și abia acum ștergem chestia asta, că aici nu este nimic. Da. După care facem aici să dispară numerotarea asta. O dată și asta o altă a doua oară. Tium. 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 Iar asta, inspecția de trafic rutier. Inspecția muncii. Și poliția muncii mobile. Astea sunt creațiile mele legate de problemele de serviciu.
Bun. Și acum să ne uităm la pagina I aici. N-a terminat asta de publicat. Și ne ducem aici la litera I. I. Mergem la litera I și dăm asta afară. Mărim, lungim, lățim asta aici. După care punem în cadrul de text și punem aici ce aveam în vârful peniției, în vârful, da. Albastrim. Asta aici o să fac așa cu cifre. Da. Așa. Băbiță și acum. A, n-am scris aici. Chestia cu paginile web. Cu faptul că aici e vorba de subpagini. Pagini web. Lista de subpagini web. Câteodată uit ce trebuie să scriu. De subpagini. Pagini prima dată și lista de subpagini asta a doua. Da, și cam așa trebuie să fac eu până la litera Z, da, până la litera Z, dar nu o să îmi permit să fac într-un singur episod, nici nu o să fac neapărat un alt episod, nu știu. Aici trebuie să fie roșu. Și aici trebuie să fie negru. Ce fel de roșu? Nu, aici trebuie să-i pui culoare. De ce umbli tu cu ceva nevopsit? Bun. Așa odată. Și acum, hai să vedem dacă... Nu, astea nu le-am adus la mărimea 10. 10. Nici nu am redus distanța dintre rânduri. Wow. Da. Nici n-am făcut ansamblu așa. Cu distanța sa dintre rânduri. Uite așa, odată. Uite așa, a doua oară. Și uite așa, a treia oară, așa acum. E bine, și la vară e cald. Și dăm imediat să se publice. Da, uite așa. Deci sunt aproape 4 ani de când am creat lista asta de pagini și subpagini și subpagini de subpagini și vedem. Da, și acum hai să vedem. I, J, nu, I. Litera I. Ia uite și aici ce de pagină am sărit. Deci, închinare, adorație.
Închipuire, imaginație. Stai, să vedem dacă litera U nu e aici. Ah, este. Bine că este. Este, deci, 2282. 2282. Și acum să luăm aceste subpagini pe care nu le-am luat când trebuia să le luăm și să le adăugăm în listă. Odată aici. Să fie de 10. Să fie albastre. Să fie restrânse. Și să mai fie ce să mai fie. Dau la o parte chestia asta. Hai. Hai, Nicule, hai, o dată. Încă o dată. Și încă o dată. Deci, 2298. Suntem la pagina 2298. Adică la pagina J. Iar cu astea ne ducem aici. Cred că am publicat totuși litera I, da. Dar o măsură de prevedere nu strică. Și mergem aici la litera U. Pe care o deschidem și dăm la o parte chestia asta care este nefolositoare la momentul ăsta. Lățim povestea asta la maxim. Punem aici o încadre de text în care vărsăm ca cocoșul din punguța din bani toate chestiile astea. Și iar n-am scris pagina la listă de subpagini, dar mai reparăm. Să fie de 10, să fie albastre. Să fie distanța între rânduri redusă la maxim. Și să scriu aici sus lista de subpagini. M-am dat seama că pe asta în limba spaniolă n-am scris cum trebuie. Trebuia să scriu listado. Listado de subpaginas. Punct. Mai gros și ros. Mai gros și negru. Ia să le numerotez eu așa. Deci aici sunt 16 articole. Și să-i dăm să se
Salvezi. Da, bă, băieți, astea se fac cu mare greutate. Litera E. Și după aia este litera J. Litera la litera J ce avem? Judecată și juridică. Nu mai stau acum să le fac. Le las pentru mai târziu. Da, nu știu. Ia să-i dau și aici să salveze și astea, dacă nu cumva i-am dat. Ia să vedem noi. Nu, nu-i dădusem. Și acum o să se salveze și o să apară. Ah, și hai să mă uit până la momentul ăsta cum stăm cu diferența între ce aveam și ce avem. Imediat o să termin asta de gândit că n-am ce să fac altfel. Ah, da, pot să mă uit. Aici, la pagina la asta, vedem noi că dacă apăsăm pe butonul ăsta de aici, care e ultima înscrisă aici în listă, vedem că este indicat ca fiind numărul 4295. Dar el, la ziua de astăzi, dacă așa, dar el acum are numărul 4315. Deci 4315. Și încă nu s-au... Ia să vedem dacă a terminat să stau încă. A terminat. Hai. Deci nu mai are nici 4315. Să aibă mai mult. Imediat îi dau refresh-ul. Da. Imediat îi dăm refresh-ul și vedem că se face de la 4315, să vedem cât se face. Deci 4438. Să vedem noi aici. Minus 4295 egal 143 de articole care am rămăsese în afara listei până la acest moment. Dar ele mai am așa, la litera J 2, la litera L. Destul de multe la litera M. Destul de multe și aici. Da. Sunt multe care mi-au scăpat neincluse în listă. Și pe care trebuie să le aduc aici.
Doamne, ce mai mi-au rămas pe parcurs. Păi da, dacă le pun eu cu toate odată. Ia stai așa. Ia să le pun eu pe toate odată. Mă refer în lista mare. Ia să vedem. Deci, de la litera J. Să mai mă asigur o dată. Deci. Da, deci de la litera J și până la capăt. A, nu. Nu, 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 nu. Ba da. Da, frate, le iau pe toată. Unde ești, mă, aici? Ceampă. Sau de... De selecționat. Sau de selectat? Rar n-ai bani în mintea mea. J. I. J. E bine. Deci, hai să iau de aici. Litera J. Bă, să nu mai rămână una fără de... V-am mâncat, să știți. Aha. Mai înapoi, mai înapoi, mai înapoi, mai înapoi. Cred că și asta cu ziua mea. Nu, asta nu era. Da, mă rog, vreau și pe asta. Și atunci, o copiar, mă duc aici, și fac așa, de la litera J, mai mă uit toată. Nu, nu, nu e, nu. Păi și de ce nu apare jurnal personal? Deci după litera J trebuia să apară chestia asta cu jurnal personal.
Unde e? Aici. Și la litera lui. Doamna libertate. Nu, lasă să le iau pe rând, că pe urmă să nu încurc ceva aici. Rămâne așa.